Hei, salutare tuturor, eu sunt Andrei și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi vreau să vă spun, după cum ați și văzut, probabil că ați văzut și video și vedeți și în video ăsta, noul intro. Da. De acum toate videourile vor fi mult mai high quality decât primul meu video și dacă nu l-ați văzut pe acela, dați în josul paginii așa și așa și după vizualizați, de ce nu, avem 51 de vizualizări la el. Da. Doar intro-ul va face din video 7 secunde. Da, poate voi face un video cu dares, dar întâi am nevoie de multe chestii, mai exact acele chestii sunt mailbox-uri. Da. Deci, știu că videoul de azi este foarte scurt, dar nu contează. Voi mai face și altele. Și până data viitoare, bye bye!